suntem în aeroportul din Iași. Vom pleca la ora 19:30, vom pleca spre Barcelona. A avut întârziere avionul, jumătate de oră. Am ajuns mai devreme la aeroport, avem timp să bem o cafea sau poate să mâncăm un sandwich. Adel mi-aș face niște teme, iar mami vizionează filme pe Netflix. Ne-am îmbarcat, vom zbura cu un Airbus A320-200. Avem de zburat cam 3 ore jumate până la Barcelona. Iată, am aterizat cu bine pe El Prat. A avut cam 30 de minute întârziere avionul. Acum mergem să facem controlul de pașapoarte, apoi o să ne luăm cardurile. Ne-am luat 3 carduri Holacard pentru 4 zile și apoi căutăm accesul spre hotel. Am trecut rapid de controlul pașapoartelor. Acum mergem să luăm, să ne eliberăm cartelele pentru metrou, de fapt pentru tot transportul în comun. Gata, a sosit și metroul nostru. Avem de mers până la stația Torasa. Hai să stăm aici undeva. Am intrat în camera, aceasta este camera. Arată foarte bine. Destul de spațioasă, curată. Cam așa arată. Hai să vedem și cum e baia. E ok? E ok, foarte ok. Perfect. Acum cred că vom merge să luăm o sticlă de apă și mai vedem ce mai avem de luat în seara asta și după aia ne odihnim. A fost o zi lungă. Vreau să zic că am ajuns cu mijloacele de transport în comun perfect de la aeroport. Am luat metrou, am schimbat un metrou, am luat altul și apoi un autobuz și am ajuns. Stația de autobuz este la 150 de metri de hotel. Am venit să luăm micul dejun, numai că am ajuns pe la 8:30 și deja e foarte, foarte aglomerat. Am stat la un rând ca să putem merge aici la micul dejun. Ia uitați, în partea este rândul. Și am stat cam 15-20 de minute, deși sala asta e destul de mare, dar probabil că sunt foarte mulți turiști care vor să ia micul dejun. Acum fetele s-au dus să-și ia mâncare, apoi o să mă duc eu să-mi iau. Și am ieșit noi de la metrou și cam asta ne apare în față. Sagrada Familia, am ajuns. Cu adevărat impresionant. Asta este prima dată când o vedem. Vom merge să o vom explora mai în detaliu. Acolo cred că este un loc pe unde este un acces. Văd o mulțime de oameni care stau la rând. Dar noi vom merge așa, de jur împrejur, să o vedem. Într-adevăr impresionantă. Foarte, foarte multe detalii pe toate fațadele. Am înțeles că este planificată să fie terminată în 2026. Mai au un pic de lucru, dar oricum este grandioasă. Sagrada Familia în toată măreția ei. Am găsit aici un loc frumos de făcut fotografii și de filmat. Lucrările sunt încă în toi, deși a fost început în 1882. Lucrările încă continuă. Așa cum am mai spus, se preconizează că o să fie terminată în 2026. Ea este finanțată în totalitate doar din donații și din prețul biletelor de vizitare de la intrare.
Am luat un pic orașul la pas, vom merge spre Casa Mila. Văd că se construiește pe aici, peste tot. Mai avem cam 800 de metri și ajungem la Casa Mila. Foarte mulți bicicliști, bineînțeles, foarte mulți scuteriști, motocicliști. Bicicliștii au banda lor și este prin mijlocul străzii, nu este într-o laterală ca la noi. Transportul în comun, de asemenea, foarte bine pus la punct. Foarte clar totul. Foarte simplu. Au și semafoare pentru biciclete. Foarte inteligent. Civilizație. Toți bicicliștii stau la semafor. Da, și noi am venit din partea asta. Și aici, fix pe partea noastră dreaptă, cum am venit, este Casa Mila. Foarte mulți copii care stau la rând să o viziteze. L4, noi trebuie să luăm L4, da? Asta e o stație un pic mai elegant. Aici sunt porțile alea unde vom folosi cardul, Hola Card. Noi am luat 3 carduri Hola Card pentru 4 zile, care ne asigură transportul pe toate mijloacele de transport în comun metropolitane, timp de 96 de ore. Dăm și metro. Trebuie să ajungem la linia L4, numai că mai avem de mers foarte, foarte mult. Este un culoar pe aici care cred că are 1 kilometru și ceva. Sau aproape 1 kilometru, nu știu, zic și eu. Dar oricum e mult de mers. Complexă rețeaua asta de metrou de aici din Barcelona. Am coborât din metrou la stația Barceloneta și acum ne îndreptăm spre plajă. Cred că avem vreo 500 de metri de mers. Deja se vede un pic marea. Și în dreapta este și portul, unde se văd niște iahturi faine. Un port de iahturi aici. O telecabină. O să aflăm ce este cu ea.
Și o să ne așezăm un pic pe bancă să ne mai odihnim, că deja avem vreo 9000 de pași. Și totuși ce mă surprinde, zi de muncă și traficul foarte, foarte lejer. Foarte, foarte lejer, foarte puține mașini. În schimb sunt foarte multe scutere. Adică traficul la noi este mult mai aglomerat față de ce este aici. Și uite că ajungem pe malul mării. Cred că o să ne oprim să și mâncăm ceva pe aici. S-a făcut prânzul, afară e cald, sunt 17 grade. O vreme super plăcută de plimbare. Și în față avem faimoasa plajă Barceloneta. Chiar acolo. Cald afară. Mai că zine să faci plajă. Hola, pariu, Ioan, Blanchi. Parafe turcești, nu? Și asta cred că, nu știu ce pot fi, ceșafuri de plajă, cred că. Ne-am oprit la un restaurant local aici în cartier la noi, l-am găsit cu nota 4,7 pe Google Maps și ne-am luat meniul zilei care constă dintr-un starter, un fel principal și un desert. Asta este ce are Adelina. Cred că este cu etaj cu... Deci Monica are ceva, niște cartofi prăjiți cu hamon și cu ochiuri, iar eu am o supă de linte și bineînțeles o bere locală, Estrela Galicia. Da, deci am luat o supă de linte, care n-a fost cine știe ce. Adelina a avut un fel de cartofi prăjiți cu ochi și cu un fel de șuncă, jambon, ceva, ăla a fost cel mai bun. Și Ramon a avut un fel de rulouri umplute cu rucola și cu o brânză ciudată, iarăși n-a fost chiar cea mai bună variantă. Să vedem acum la felul 2 ce o să mai vină. A venit și felul 2. Adelina are un pește. Monica are o carne de vită cu piure. Și aici am niște carne de pui cu salată. Oricum le mai schimbăm, le mai combinăm între noi, vedem. Asta e zacuscu. Da. Asta e zacuscu. Ne-am odihnit un pic la prânz. Am stat un pic în cameră și ne-am odihnit, am băut câte o cafea. Și acum luăm metrou și vrem să mergem la Bocheria. O să luăm linia L4 și apoi o să schimbăm să luăm linia L3. Gata, am ieșit din stație de metrou. La Bocheria ar trebui să fie aici în zonă. Da, și este chiar aici. Piața la Bocheria, vestită piață la Bocheria. Suntem pe faimosul bulevard la Rambla. Mergem încet spre stația de metrou. Dar mai avem de mers până acolo. Interesantă piața, Bocheria. Bineînțeles că sunt niște produse care se vând la un preț foarte mare și nu merită bani, iar altele sunt ok, ca și preț. Fructele sunt ok, proaspete, e o varietate mare și sunt foarte, foarte colorate, arată foarte bine. Aici suntem în piața Catalonia.
Astăzi este miercuri, a doua zi plină practic de vizitat Barcelona. Acum vom merge să vizităm parcul Güell. Mergem cu metrou și apoi schimbăm undeva și luăm un autobuz. Vremea este foarte frumoasă, cred că acum sunt afară cam 13-14 grade, dar e soare frumos. Am coborât de la metrou și am luat autobuzul 116 cu care o să mergem direct la parcul Güell. Propera parada, Escorial, Clínica Nostra Senhora. Am coborât aici din autobuz. Aici este parcul Güell. Numai că aici este ieșirea din ce am vorbit noi cu oamenii ăștia de la care stau aici. Iar intrarea ar trebui să fie undeva în partea aia, pe scări, sau în partea aia altă. Cred că sunt două intrări. Am intrat deja în parc, deși aveam biletele luate pentru 12:30, acum este 10 și ceva. Dar uite că am intrat, ne-a lăsat să intrăm. Putem sta aici un timp nelimitat, dar odată ieșiți nu mai putem intra din nou. Dar nu este o problemă asta. Asta este zona plătită a parcului Güell. E banca asta lungă în formă de șarpe. Pe care sper să găsim și noi niște locuri să stăm. Acolo în depărtare se vede Sagrada Familia. Și noi venim de undeva de sus de acolo. Aici am coborât, este zona de sub banca aia în formă de șarpe. Și aici pe tavan sunt mozaicuri frumoase. Aici este ieșirea din parc. Aglomerație, ce lumea face poze, cred că la salamandra aia. Am intrat un pic într-un magazin de suveniri aici la ieșire. Și cam așa se vede. Ei, și ieșirea de la metrou îmi scoate direct aici la Arcul de Triunf. Arcul de Triunf. Frumoasă construcție. De la Arcul de Triunf vom merge pe aleea asta frumoasă pietonală spre parcul de la Citadela, care este fix în fața noastră.
Ăsta este traficul la o oră de prânz în Barcelona. Deci cam așa arată. Aici este intrarea în parc, unde vom merge chiar acum. Da? Cam așa este traficul. Adică aproape deloc. Pentru că lumea are scutere, motociclete, biciclete. Nu merge toată lumea cu mașina ca la noi. Iar parcul ăsta, același tip de parc cu nisip pe jos, cu praf, unde te prăfuiești pe papuci. De los dientes. Mami, fueron una fiesta. Fueron una... Parcul Citadelei a fost creat în 1888 pentru expoziția universală de la Barcelona. Este un parc foarte liniștit, are o zonă de navigație cu niște bărcuțe, există aici o grădină zoologică și foarte multe spații de recreere. Și în parcul ăsta, ca și în parcul Güell, același tip de praf, nisip pe jos cumva. Nu știu de ce au ales să facă așa, dar e destul de nasol că te prăfuiești picioare. Aici este zona cu bărcuțele. Aici în față avem clădirea Parlamentului Cataloniei. Copacii ăștia tăiați așa foarte interesant. Iar aici în partea stângă este grădina zoologică. Nu o să vizităm acum. Noi vrem să mergem spre plajă din nou, să găsim un restaurant să mâncăm ceva. Acolo în față este Arcul de Triunf, de unde am venit noi. Da, deci eu sunt surprins, total surprins de lipsa traficului din Barcelona. Nu înțeleg ce se întâmplă. E zi de lucru, e ora 14:33, nu înțeleg ce se întâmplă. Așa arată un mare bulevard, suntem fix în fața gării. Aici este gara. Basilica Santa Maria del Mar. Aici este intrarea. Totuși trebuie să găsim un restaurant unde să mâncăm ceva. Stăm la o terasă să ne mai odihnim. Și astăzi am mers foarte mult pe jos. Dar găsim, suntem aproape de cartierul gotic. Astăzi este a treia zi aici, plină de vizitat Barcelona. Aseară am mai fost un pic pe la Rambla și la Bocheria și apoi venit în cameră, că am făcut deja ieri vreo 15.000 de pași, asta înseamnă vreo 21.000 de pași, asta înseamnă 15,4 km. Iar cu o zi înainte făcusem 13,5 km. Astăzi vom merge să vizităm Catedrala Barcelona și ne vom mai plimba un pic prin zona cartierului gotic. Marele avantaj aici este că avem stația de metrou, este chiar la 300-400 de metri de locația noastră. Hotelul este ok, micul dejun foarte gustos, consistent, diversificat. Acum mergem spre stația de metrou, care este foarte aproape, stația Lacuna. Vreau să filmez un pic, să se vadă cam cât de multe scutere și motociclete sunt. Aici în zona noastră, unde stăm noi, în zona hotelului, sunt multe clădiri de birouri. Mașini puține, în schimb, foarte multe motociclete și scutere, vehicule pe două roți. Cam toate tipurile. Și bineînțeles foarte multe biciclete electrice.
Asta este o parcare unde sunt numai biciclete electrice de închiriat. Gata, vine și metroul nostru. Ne apropiem de catedrală. Aici este un muzeu de istorie. Iar pe străduța asta pe aici ajunge la catedrală. Catedrala Barcelonei. Reclamă la Samsung S23. E în construcție vârful acolo unde e reclama. Să vedem dacă putem și intra. Cred că se vede un pic de rând acolo la intrare. Nu știu dacă vom intra sau nu. Iar ea se află într-o piațetă așa foarte frumoasă. Aici cred că este și un târg organizat de antichități sau ceva. Da, exact cum am zis, este târg de antichități. Văd că se ține periodic. Foarte multe antichități. Am văzut și timbre, chiar am văzut câteva timbre din România. Und da ist heute Abend auch. Nu am intrat la catedrală, trebuiau luate bilete online și n-am mai luat. Ne pierdem pe aici, ne plimbăm pe străzile cartierului gotic. Aici suntem în piața de Sant-Jume, iar aceasta este clădirea primăriei din Barcelona. Se află într-o piață foarte mare. Aici suntem în piața Reali, o piață pavată care are în mijloc o fântână și foarte mulți palmieri. Pe margine tot felul de cafenele și restaurante. Din piața Reali de acolo am ajuns direct în bulevardul La Rambla. În față vom vedea monumentul dedicat lui Columb. Cristofor Columb. Poliția locală are scuterile astea. În direcția aia, Cristofor Columb arată America. Deci în direcția aia este America. Monumentul ăsta a fost realizat tot în 1888 pentru expoziția universală. Am intrat aici într-o expoziție interactivă unde ne prezintă istoria Barcelonei. Este o proiecție aici și proiectează și pe macheta asta din fața noastră.
Un dels objectius de les noves casernes o pușcă demontată pe părți componente. Ghiulele pentru tun. Un mortier. Enigma, mașina de codat. Cu astea se codau mesajele. Se transmitau, era o mașină electromagnetică, electromecanică. Și de la monumentul lui Cristofor Columb, fix în față, ajungem în port. Este portul de iahturi aici. Am luat 3 bilete să facem o tură cu un vaporaj din ăsta, tura de o oră, și o să ne plimbe pe aici, prin port, în jurul portului și un pic în larg. La 13:30 trebuie să plecăm, acum este 12 și 10 minute. Biletele au costat 10 euro pentru adult și 4 euro pentru copil. Nu știu dacă se văd pe cameră, dar sunt niște pești foarte mari aici în apă. Văd că se agită. Și multe păsări. Pescăruși. Nu știu dacă sunt pescăruși, dar sunt niște păsări din astea de apă. Iar în fața acolo este un pod care se ridică atunci când intră iahturile în port. O să mergem chiar acum în partea aia. Mai avem cam o oră la dispoziție până pleacă vaporașul nostru, așa că avem timp de o plimbare. Mai luăm câteva imagini de aici din port, arată foarte frumos. Multe iahturi și bărci. Gata, am urcat deja pe vaporaș. E un pic mai devreme, dar ne-am oprit să luăm locuri bune aici. Dar nu cred că o să putem sta aici sus, că a început să picure. Se pare că aici se construiesc sau se întrețin iahturi. Posibil să se chiar să construiască. Da, că se schie. Se văd plajele acolo. Iar undeva, chiar în depărtare, pe direcția asta, se vede Sagrada Familia. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar cu ochiul liber se vede. Ne întoarcem înapoi în port, a trecut jumătate de oră, mai facem jumătate de oră înapoi și ne întoarcem în port. Toată plimbarea asta durează o oră. Între timp a ieșit și soarele. Sunt cam 14 grade. Se pare că trece și pe lângă portul comercial. Văd aici o navă cu pavilion panamanez. Aici sunt niște silozuri de cereale. Gata, am ajuns în port. Plimbarea noastră la sfârșit a fost frumoasă, interesantă, timp de o oră. Ne-a plimbat un pic. Am ieșit un pic în larg, am văzut plajele, am văzut orașul de la distanță. A fost frumos. Am plecat din port
și ne îndreptăm spre hotel. Ne-am oprit aici la un magazin de ciocolată de pe la Rambla. Am luat mami o ciocolată Torons, că știu că își dorea. Și acum mergem spre catedrală și de acolo luăm la un metrou și mergem spre casă, spre hotel. Frumos pe aici, prin cartierul gotic. Am ieșit în seara asta la un restaurant aici, local, lângă hotelul nostru, să mâncăm ceva. Fetele și-au luat paella, iar eu mi-am luat niște coaste. A venit și mâncarea noastră, coastele mele și paella fetelor și-au luat cu fructe de mare. Și bineînțeles sangria. Am ieșit de la restaurant, ce am mâncat acolo a costat 39 de euro, adică jumătate de litru de sangria, coastele pe care le-am luat eu și o paella mare pentru fete. N-a fost chiar foarte scump, a fost ok. Ne plimbăm un pic, este un bulevard mare aici, cu o zonă pietonală frumoasă, tot fel de magazine, pe stânga și pe dreapta. Foarte aproape de hotelul nostru, păcat că am descoperit-o abia acum, în ultima seară. Aici am mâncat noi în seara asta. Și noi ne continuăm plimbarea pe bulevard. Cred că încet mergem spre hotel. Am intrat un pic într-un supermarket să vedem ce mai este pe aici. Un supermarket mare de aici din zonă. Bineînțeles, o gamă variată de jambon. O vitrină specializată cu jambon. Aici, în zona noastră, văd foarte multe clădiri de birouri. Iar aici în față este hotelul nostru. Am mai luat de la supermarket câte ceva și mergem în cameră. Cam gata pe astăzi. Astăzi este vineri, ultima zi aici. Acum vom merge să vizităm muntele Montjuic. Vom lua un autobuz până la stația de funicular. Avionul nostru decolează la ora 10 seara, așa că avem astăzi timp toată ziua. Am luat autobuzul H14 și mergem spre stația de funicular. Văd că și astăzi traficul este destul de lejer spre deloc. Gata, deja din autobuz am coborât exact în stația de funicular. Gata, deja am ajuns. Asta este funicularul. Pleacă în 4 minute 34. O să ne urcăm un pic să luăm loc. Asta este tunelul prin care va merge. Mai durează vreo 4 minute până pleacă. Am ajuns deja. Cam scurt traseul ăsta. Să vedem aici ce facem. Am ajuns într-un parc aici frumos, unde se vede în depărtare, se vede castelul. Din unghiul ăsta nu se vede, dar un pic mai încolo să se vadă mai bine. Și bineînțeles, prin copaci ăștia sunt papagali, cum am văzut și prin parcul Gaudi. Ne plimbăm prin parcul ăsta, liniștit, frumos. Am ieșit din parcul ăsta, vom merge la următoarea stație de autobuz. Mai mergem în oraș. Aici nu prea am avut mare lucru ce să vedem. Autobuzul 55 ne-a lăsat aici, în piața Catalunia. Asta am văzut-o, dar doar seara. Acum o vedem și ziua.
Am ajuns într-un mare magazin universal. Are vreo 6 etaje. Aici este un etaj cu haine. Aici este etajul cu articole pentru casă și avem și un sector cu corpuri de iluminat aici. Și am ajuns la ultimul etaj unde sunt numai jucării. După o plimbare prin oraș destul de lungă, am ajuns la restaurantul ăsta nostru unde mâncăm noi lângă hotelul nostru și ne-am luat iarăși meniul zilei. Astăzi avem un fel de cartofi cu varză și cu gârnați, ca fel principal, sardenată salată. Asta este adelinei, o berică și asta ce avem noi. E ok? Vacanța noastră la Barcelona s-a terminat. Am plecat de la hotel, am luat un autobuz până într-o stație și de aici o să mergem la stația de tren. Cu trenul IR2 Nord o să mergem direct la aeroport. Stația de tren este un pic mai în față acolo. Gata, am luat trenul spre aeroport. În 30 de minute ajungem la aeroport. Am ajuns în aeroport. Trebuie să mergem în terminalul 2B. De acolo pleacă zborul nostru. Am trecut de controale. Acum trecem prin duty free și mergem spre porțile de îmbarcare. Oricum este timp suficient. Avionul nostru decolează la ora 10. Acum cred că este în jur de 7:30, nu știu exact. Pentru fanii echipei de fotbal Barcelona, magazin specializat. Echipamente, mingi. Să vedem de la ce port plecăm noi. Da, am văzut. Iași WY 2200. Prețurile la ceasuri sunt mari și oricum prețurile la cam tot ce am văzut aici în duty free-urile astea și în magazinele astea sunt un pic mai mari ca la noi în țară. Acum este ora 9, peste o oră va fi zborul nostru spre casă, abia aștept să ajungem, suntem toți trei foarte obosiți, a fost o zi lungă. Ca impresie generală, Barcelona ne-a plăcut foarte mult, merită vizitat odată în viață. Obiectivele turistice sunt interesante, transportul în comun este bine pus la punct, traficul este lejer. Mi-a plăcut foarte mult că se circulă mult pe două roți, scutere și motociclete. Deci impresia generală a fost bună, mâncarea foarte bună. Nu știu dacă aș mai reveni o dată, dar în Spania vom mai reveni cu siguranță. Dar nu știu dacă vom mai reveni aici în Barcelona. Aici am cam văzut ce aveam de văzut.